V-ați gândit ce legătură există între Sinaia și celebrul Monte Carlo? Frumusețea acestui loc se regăsește în fiecare detaliu, de la fațadele impunătoare și vitralele colorate, până la celebra sala oglinzilor, sau sala de ruletă. A fost martorul unor câștiguri spectaculoase, dar și a multor drame. Oameni care își pierdeau nu doar averile, ci și bijuteriile sau ceasurile de aur, semnând uneori chiar și polițe de împrumut, doar pentru a putea continua jocul. Cazinoul din Sinaia. Aceștia se cazau la Hotel Palace, care avea la dispoziție un culoar secret care lega sala mare de joc a cazinoului de restaurantul hotelului. Dar despre acest tunel vom vorbi puțin mai târziu. Bună ziua! Salutare, dragi pasionați de istorie! V-ați gândit ce legătură există între Sinaia și celebrul Monte Carlo? Ei bine, răspunsul se află chiar aici, în centrul orașului. În inima stațiunii Sinaia, pe locul fostei vile Ghica, prima casă construită în această zonă montană, se înalță o adevărată bijuterie arhitecturală și culturală, Cazinoul din Sinaia. Ridicat în doar 7 luni, între 1911 și 1912, edificiul poartă semnătura arhitectului român Petre Antonescu și a fost ridicat la inițiativa regelui Carol I, cu un scop precis, să devină un centru al rafinamentului și eleganței în mijlocul Carpaților. Știați că CFR a avut un tren supranumit Trenul de Plăcere, care circula între București și Sinaia doar sâmbătă și duminica, special pentru a duce jucătorii la casino? Aceștia se cazau la Hotel Palace, care avea la dispoziție un culoar secret care lega sala mare de joc a cazinoului de restaurantul hotelului. Dar despre acest tunel vom vorbi puțin mai târziu. Dar avea de ce să fie căutat, căci inspirația aceasta venea de la unul dintre cazinourile faimoase ale lumii de atunci. Proiectul clădirii a fost conceput de arhitectul român Petre Antonescu, după cum am spus, sub îndrumarea fraților de Marseille, acțional la renumitul casino din Monte Carlo. De aceea, multă vreme s-a spus că edificiul din Sinaia ar fi o copie fidelă a celui francez. În realitate, însă, asemănările se regăsesc mai ales la interior. Iar aceasta este de fapt legătura despre care vă vorbeam, dintre Sinaia și Monte Carlo. Rămâneți aproape pentru că urmează să vedem și interiorul. Dar mai întâi să vă spun câte ceva despre proiect. Stilul arhitectural al cazinoului îmbină armonios elemente neoromânești cu accente eclectice, oglindind perfect o epocă în care tradiția se împletea cu modernitatea. Frumusețea acestui loc se regăsește în fiecare detaliu, de la fațadele impunătoare și vitralele colorate, până la celebra sala oglinzilor, sau sala de ruletă. Cazinoul a fost ridicat împreună cu Hotel Palace, care găzduia jucătorii pasionați veniți să-și încerce norocul. A fost martorul unor câștiguri spectaculoase, dar și a multor drame. Oameni care își pierdeau nu doar averile, ci și bijuteriile sau ceasurile de aur, semnând uneori chiar și polițe de împrumut, doar pentru a putea continua jocul. De-a lungul timpului, aici s-au jucat piese de teatru cu mari artiști ai vremii, s-au organizat baluri fastuoase și petreceri de revelion memorabile. Cazinoul din Sinaia nu a fost doar un loc al norocului, ci și un simbol al eleganței, un reper care a pus pentru totdeauna Sinaia pe harta stațiunilor turistice românești. Atât cazinoul cât și Hotelul Palace au fost construite la comanda societății Sinaia, printre ai cărei acționari se regăseau și cei 3 frați de Marseille, Edmond, Edgar și Yves, care erau de asemenea acționari la cazinoul din Monte Carlo și Nisa, dar și Nicolae Lahovari și, nu în ultimul rând, Gheorghe Grigore Cantacuzino, supranumit și Nababul, cel mai bogat român din acele timpuri, ca și investitor din partea românească. Arhitectul Petre Antonescu a primit proiectul după ce nu reușise să rămână la proiectul clădirii surori a acestuia, Cazinoul din Constanța, care a fost inaugurat în același an și despre care am povestit într-un episod special. Linkul episodului îl puteți găsi aici, dar și la finalul acestui episod.
Lucrările au fost gata în 7 luni, iar inaugurarea s-a petrecut într-o zi memorabilă, de iulie a lui 1912. Autoritățile vremii au cerut concursul lui Alexandru Davila, personalitate marcantă în domeniu, să prezinte pe marea scenă un spectacol de înaltă ținută, la care au asistat chiar și familia regală și Titu Maierescu, pe atunci primul ministru al țării. Memorabila seară a continuat cu un concert sensibil susținut de George Enescu și s-a încheiat cu focuri de artificii. La numai câteva zile de la inaugurarea cazinoului din Sinaia, în aceeași vară, veștile despre existența lui ajung și în Occident. Una caldă, una rece. La Paris se face reclama stațiunilor de pe Valea Prahovei, îndeosebi Sinaia, care poate oferi turistului francez tot ceea ce își dorește, de la hotelul de lux la ruletă, în timp ce la Viena presa scrie despre un eveniment tragic, despre care vom vorbi mai târziu. Rămâneți aproape. Ca o paranteză, faptul că Sinaia a căpătat statutul de reședință regală după ce regele Carol I a construit castelul Peleș aici, a transformat-o într-un magnet pentru protipendada politică și economică românească, care a investit în ridicarea unor vile cu viteză surprinzătoare, ba chiar și mici palate. Ba mai mult, în anii 1911-1912, mizând pe interesul cititorilor pentru această mică, dar înfloritoare stațiune, ziarul Universul și atrage cititorii, oferind celor care își făceau abonament pe durată de 1 an la respectiva publicație câte o vilă prin tragere la sorți. E greu de crezut, dar da, ați auzit bine. Astfel că numai puțin de 7 vile au fost construite și oferite câștigătorilor tombolei ziarului Universul, fiecare vilă fiind înlățată în timp record, doar în 2-3 luni, timp în care devenea obiectiv turistic pentru cititori, organizându-se excursii de weekend pentru vizionarea stării construcțiilor și implicit și a stațiunii. Inteligent, am vrea și noi. Acum că am lămurit chestiunile legate de data reală a inaugurării cazinoului din Sinaia, să mai spunem că, odată cu plecarea regelui și a protipendandei la București, în toamna lui 1912, activitatea acestuia s-a diminuat, mai ales că spre sfârșitul anului se înțețește și conflictul din Balcani, la care până la urmă devine parte și România, și este vorba de al doilea război balcanic. Astfel că, până în vara lui 1913, nu mai auzim nimic despre cazinou. Asta și pentru că regele dăduse de înțeles că la vreme de război, a te distra era imoral. Dar începând cu vara lui 1913, din nou și până la intrarea României în primul război mondial, adică vara lui 1916, activitatea reînvie. Și avem o cronică de sezon a Sinaiei făcută de ziarul Univers, despre cum cazinoul prinde din nou chef de viață, în iulie 1913. Citez: timpul fiind foarte luminos și viața ieftină, lume mult a început să sosească la Sinaia, așa că hotelurile sunt pline și vilele aproape toate ocupate. În această splendidă localitate de vilegiatură au revenit vizitatorii obișnuiți să petreacă sezonul de vară, așa că în parcul Sinaiei și mai ales în cazinou se vede iar animația din alți ani. Cazinoul e foarte frecventat, fiindcă are atracții numeroase. Haideți să vorbim despre arhitectura clădirii. Fațada centrală e ca o mică scenă de teatru, având un portic semicircular sprijinit pe coloane, balcon rotund deasupra, balustrade sculptate și o scară dublă care ne invită ceremonial înăuntru. Corpul central este dominat de un turn cu lanternou, adică tip felinar, care marchează axul clădirii, reprezentând ca un far urban care atrage lumea bună. Sub el observăm ferestrele arcuite, decupate în încadramente generoase, care promit săli luminoase, dar și seri petrecute la baluri ori la jocuri, care se prelungeau spre dimineață. De o parte și de alta, 2 aripi lungi se desfășoară simetric, iar în fața cazinoului admirăm fântâna rotundă și parcul modelat în terase, care creează un mic bulevard de promenadă. Este decorul perfect pentru plimbări în rochii lungi și fracuri, pentru oaspeții care sunt întâmpinați înăuntru cu orchestră. Per total, cazinoul din Sinaia e construit ca un palat pentru divertisment, cu scară ceremonială, un turn central care atrage privirea, ornamente și terase deschise către parc. Arată clar că Sinaia, la momentul ei de glorie, nu era doar o stațiune de munte. Era locul unde veneai să-ți joci soarta și să fii văzut.
Chiar înainte să intre în clădire, jucătorii aveau o mică dilemă. În fața cazinoului se afla un bazar în stil oriental, condus de un turc pe numele lui Hagi Benlian, zis și Benli. Acesta era un negustor foarte isteț. Le oferea jucătorilor cât o cafea, apoi se oferea să le ghicească în zați ce numere să pună la ruletă. Desigur, în schimbul câtorva poli. În schimb, cei care nu doreau să-l consulte pe oracolul din bazar aveau opțiunea să arunce o monedă de argint în fântâna arteziană din fața cazinoului și să spere că vor avea noroc. Dar de cele mai multe ori își pierdeau nu numai banii, ci și bijuteriile și chiar și ceasurile, ba chiar mai semnau și polite de împrumut ca să poată să continue să joace. Așadar, aveau cele două variante, oracolul din bazar sau moneda în fântână arteziană. Haideți să intrăm și noi. Doar să-l vedem, nu și la joc. Prima pe care o vedem este sala de teatru. Și aici a avut loc inaugurarea cazinoului cu concertul lui George Enescu și foc de artificii, după cum v-am povestit. Este o încăpere rafinată, gândită în stil Beaux-Arts, acel amestec spectaculos de neoclasic și rococo târziu, specific marilor teatre europene de la începutul secolului al XX-lea. Privirea ne-e atrasă imediat de încadramentul scenei, un portal monumental decorat cu stucaturi și ghirlande, totul frumos sculptat. Deasupra cortinei roșu închis se ridică o compoziție sculptată spectaculoasă, doi îngerași, numiți și putii, care țin în mâini o cunună cu un medalion central, simbol al artei, gloriei și inspirației divine. Este un motiv des întâlnit în teatrele din acea perioadă, unde cupidonii și simbolurile muzicii reprezentau triumful artei asupra timpului. Iar sub el observam o mască teatrală, care evocă spiritul scenei, drama și comedia. În perioada comunistă, în contextul în care cazinoul a devenit casa de protocol a partidului, începând cu 1978, această sală a suferit niște modificări, iar scaunelor le-a fost atașate măsute de lucru și aparatură pentru vot. Și de asemenea, de atunci avem acest balcon, care este astăzi o lojă pentru spectacol. Următoarea sală pe care o vedem este foaierul invitaților. Chiar din dreptul intrării principale a cazinoului se deschide această sală impunătoare, spațiul de primire al invitaților, unde atmosfera era la fel de rafinată ca și jocurile care urma să înceapă. Aici oaspeții erau întâmpinați de doamne elegante și atrăgătoare, angajate special pentru a face seara mai plăcută și pentru a-i convinge pe jucători să rămână cât mai mult la mesele de joc, încât să maximizeze profitul pentru acționarii cazinoului. Și avem imaginea activității de la casino surprinsă foarte plastic de presa vremii, căci tot ziarul Universul ne spune că, citez, weekendurile la casino atrăgeau protipendada pentru ruletă, jocuri de cărți, baccarat sau braziliană, rami, șah, table și țintar. La ora 14, când se deschideau sele de joc, slujitorii viciului coborau din trenul de plăcere București-Sinaia, care circulă sâmbăta și duminica, la cele 13 mese din Marea Sala Oglinzilor, luminate de candelabre de cristal, se desfășurau jocurile de ruletă. Printr-o ușă pătrundeau acordurile orchestrei de jazz din barul-restaurant, unde se făcea consumație și se dansa. Sala mai mică, la sal privé, avea numai 2 mese, la care miza minimă era de 5 ori mai mare decât în celelalte săli. Am încheiat citatul. Fluxul jucătorilor din acea perioadă este de neimaginat pentru zilele noastre, acest magnet social găzduind în fiecare zi de joc circa 600 până la 800 de persoane. Și revenind acum la arhitectura sălii, privind în sus, la etaj, se pot admira stucaturile delicate, medalioanele și tablourile care împodobeau pereții, transformând sala într-un adevărat salon Belle Époque. Iar în tavan observăm luminatorul frumos decorat cu motive geometrice. În perioada comunistă, în contextul în care cazinoul a devenit casă de protocol a partidului, după cum am menționat, aceste săli au devenit birourile soților Ceaușescu când veneau în Sinaia. Ce mai avem interesant în acest hol este faptul că pe aceste scări este accesul către tunelul pe care vi l-am menționat la început. Acesta a fost proiectat pentru securitatea și discreția jucătorilor,
căci prin acest tunel jucătorii cu câștiguri mari puteau să treacă fără riscuri din sala de jocuri în Hotel Palace. Tunelul încă există și astăzi, după mai bine de 100 de ani, și este funcțional, dar nefolosit, căci este greu de accesat, după spusele ghidului nostru. Pășim în sala de ruletă, sau de bulă, cum se numea atunci, poate cea mai elegantă încăpere a cazinoului din Sinaia. Un spațiu care, de la bun început, a fost gândit nu doar pentru joc, ci pentru spectacol, iar ca design a fost creată ca să reprezinte motivul infinitului, căci arcadele și oglinzile sale creează reflexii infinite. Remarcăm tavanul înalt, străbătut în centru de un luminator foarte frumos, realizat din sticlă colorată cu vitralii. Ziua, lumina dădea senzația unui salon parizian. Noaptea, totul se transforma într-o scenă sclipitoare, luminată de candelabrele sale de cristal. În sală observăm niște arcade ample și ferestre înalte, dispuse simetric, care dau sălii o eleganță solemnă. În jur, pereții sunt decorați cu rame ornamentale, reliefuri vegetale și medalioane aurii. Și de asemenea, în sală observăm simbolurile specifice activității, și anume, acest leu cu liane care ies din gură este simbolul norocului și al ghinionului, căci jocurile de ruletă sunt jocuri cu sumă nulă. Pentru ca cineva să câștige, trebuie ca ceilalți să piardă. Iar doamna reprezentată aici este zeița Fortună. Dar astăzi unde este mobila și unde sunt mesele de joc? Ei bine, în timpul celui de-al doilea război mondial, destinul cazinoului a luat o întorsătură neașteptată. Clădirea, odinioară plină de eleganță și muzică, a devenit adăpost pentru un grup de refugiați greci din timpul ocupației germane a țărilor. Și cum iernile din Sinaia erau aspre și din lipsa altor resurse, oamenii au fost nevoiți să se încălzească cu ce au avut la îndemână, adică arzând parchetul, mobilierul și mesele de joc, cele care cândva fuseseră simbolul luxului și al câștigurilor. Pentru mai multe detalii despre jocurile de noroc populare la casino, am povestit mai multe în episodul despre cazinoul din Constanța, pe care vă invit să-l revedeți și pe care îl veți regăsi ca și sugestie la finalul acestui episod. După război, în perioada comunistă, interiorul a fost refăcut. În locul parchetului de odinioară a fost așezată marmură de Rușchița. Următoarea încăpere în care pășim este sala de baccarat, un salon rafinat în formă de oval, dedicat unuia dintre cele mai populare jocuri de noroc ale epocii. Observăm o sală elegantă, amplu luminată, cu un șir de ferestre înalte, arcuite, decorate cu draperii grele din catifea verde închis, care accentuează contrastul cu pereții albi crem. Deasupra arcadelor se observă un bogat decor de stucatură aurită, cu motive florale și scoici, iar între ele candelabre impunătoare de cristal, care îi domină centrul încăperii și reflectă lumina în marmura lucioasă a pardoselii. Printre stucaturi observăm berbecii care sunt simbol al forței, în acest caz financiare. Dar dincolo de eleganța ei, sala ascunde o poveste tulburătoare, care a ținut titlurile ziarelor de la Viena. Și aceasta este povestea tragică pe care v-am menționat-o la începutul episodului. Aici, frații Lebel, doi jucători veniți din străinătate, au pierdut într-o singură noapte 2,3 milioane de franci, întreaga lor avere, și din disperare s-au sinucis chiar în grădina cazinoului. Această poveste a amplificat aura misterioasă a locului, care a ajuns să fie cunoscut drept Casa Diavolului de către mulți din aristocrații vremii. Tragedia l-a făcut chiar și pe regele Carol însuși să se plângă în ultima scrisoare pe care o trimite surorii sale, principesa Maria de Flandra, că la noul casino, din păcate, se joacă prea mult, după spusele suveranului. Nefericitul eveniment a șocat întreaga țară, presa scriind pe larg despre acesta, iar regele, îngrijorat de imaginea stațiunii, a cerut ca jocurile de noroc să fie interzise. În cele din urmă, acționarii l-au convins să păstreze cazinoul deschis, promițând că 80% din câștiguri vor fi donate spitalelor. În realitate, s-au donat doar 8% din câștigurile reale, restul rămânând ascunse în registre secrete. Acționarii au mers ulterior foarte mult pe discreție în privința sumelor jucate și a câștigurilor, pentru a nu mai atrage atenția. Și revenind la sală, aceasta nu era cea de astăzi, căci peste tot, unde astăzi vedem ferestre, erau uși care dădeau în grădina cazinoului.
După război, în perioada comunistă, sala a fost modificată. Ușile care dădeau spre grădină au fost înlocuite cu ferestre, iar pentru încălzirea sălii au apărut caloriferele, pentru ca sala să poată fi folosită și iarna. Se spune că Nicolae Ceaușescu, care era născut în ianuarie, și sărba aici uneori aniversarea, când venea la munte. Și de fapt el a fost cel care a ordonat această modificare. Ultima încăpere în care pășim este sala Ghica, numită astfel în onoarea prințului Ghica, care a avut cândva o vilă chiar aici în zonă. Aceasta este decorată cu motive de struguri, care sunt un simbol al prosperității și abundenței. Iar sala era destinată servirii mesei, însă într-un mod neobișnuit pentru acea epocă, mesele erau în picioare, pentru ca jucătorii să nu zăbovească prea mult și să se întoarcă rapid la mesele de joc. Tot aici se afla și orchestra, care întreținea atmosfera vibrantă a cazinoului, oferind un fundal muzical elegant, care îi îmbia pe vizitatori să petreacă ore întregi în lumea pariurilor. După cel de-al doilea război mondial, când s-a instaurat regimul comunist, autoritățile au decis trecerea unor obiective, printre care și cazinoul din Sinaia, în proprietatea statului. Acesta, ca loc de desfășurare al jocului de noroc, a fost închis, spațiul fiind folosit câțiva ani de Societatea de Cruce Roșie, pentru îndeplinirea unor scopuri umanitare. În anii următori, după importante reparații și adaptări, dar păstrându-i se eleganța care l-a consacrat, cazinoul a devenit Casa de Cultură a Sindicatelor, la fel ca și cazinoul din Constanța, și mai apoi Casa de Protocol a Partidului Comunist, după cum am menționat. În anii 2000 au mai existat o tentativă de a reda clădirii rolul său inițial de casino, însă costurile ridicate de încălzire au făcut ca experimentul să dureze doar câteva luni. Astfel că astăzi, cazinoul, aflat din 2005 în proprietatea primăriei Sinaia, funcționează ca centru de conferințe, găzduind unele dintre cele mai mari congrese medicale din Europa și, de asemenea, funcționând și ca spațiu pentru evenimente private, fiind disponibil pentru închiriere. Aceasta a fost povestea cazinoului din Sinaia, o adevărată capodoperă arhitecturală care ascunde povești în fiecare colț. Sper că v-a plăcut acest episod, pentru că mie mi s-a părut fascinant. Puteți să dați un like, să vă abonați la canalul meu pentru a fi la curent cu următoarele povești. Iar dacă vă place munca mea, mă puteți susține cu o mulțumire sau pe Patreon. Până data viitoare, să nu uităm că fiecare clădire poate avea o poveste de spus. Pe curând!